acolo? Ah, deci acolo lui? Ah. Hai, vedi in mano. Vedi in mano. Wow. Apri, apri. Bello. Non vuole plece. Così, così. Così, così, bello. Oh. Date un riso adesso. Sei tu a parlare di finita? Scusa. Auguroni. Tanti auguri. Noi non abbiamo ancora nessun bacio. No, di nuovo! Non è fatto bene! Da, toată lumea! Păi da? Astăzi se poate, e la gratis. Și acum ea și filmează ca să o pup și eu. Păi acum, dar nu cu al meu. Nu, cu ăsta, cu ăsta. Cu al meu. Hai, ajută doamna. Dar n-am cum, nu știu. Nu trebuie să iasă, adică o ții în mână și nu trebuie să faci nimic. Vezi? Să-ți vadă în asta, să-i vezi acolo care trec, da? Nu miști, deci să localizezi pe aici. Da, da, da. O țin în mână și atât tot. Dai tot. Mă pricep la asta. Mă pricep la asta. Păi nu pleca de mine. Eu mă bag în față. E tot strântă, să ținem apăsată asta în viața. Chirin. Sunt foarte până. Ai văzut, da? L-ai prins? Așa. Un po' exagerat. Ce? No. Pe părintele. Te-am sunat, băi, dar la numărul matare nu mai funcționește. Nu mai funcționează. Da, da, da. Nu? Da, unde? Voi ați pupat mirile și mireasa? Hai, trece și voi acolo. Păi chiar voi? Tu ai pupat? Du-te și tu acolo, ce aștepți? Da. A ta unde? Prietena. A mea e la serviciu acum. La vine, nu? Seara asta? Vine. Ok. Mă duc, Vreau să o văd și eu. sigur. Doamne ajută! Să rămână la noi! Să rămână la noi! Acum Am văzut două